Motanul navigator de Ianuș Țurcanu. Un motan întâmplător nimeri pe un vapor. Nu-i plăcea marea firește, dar voia să guste pește. Cât a tot umblat pribeag, de la pupă până la prore, nesimțit de pază, nava a ieșit în larg. Meunache, peste o oră, implora cu groază. Miau, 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 pot să mor, nu-mi place pe vapor. Chiar acum, imediat, să mă duceți pe uscat. Bucătarul de la bord zise, el, un antricot, din ambuză a furat, de aceea simt de acord, vânt să-i facem peste bord, furtul e de neuitat. Supărat, un lup de mare, clătinându-se pe ondogoane, cu pumnalul la cingătoare, cu bonetă, cu galoane și la gât cu un batic, zise din catarg. Până o fi să-l aruncăm, coada hai să-i retezăm. Caute-o în larg, măcar nu va mai fura. Coada, ce eu vom scurta, îl va da în vileag. Ce ziceți, căpitane? Avem șoricei prin saloane. Dacă vrea motanul, dacă vrea să mai trăiască, trebuie să-i mai rărească. Ăsta mi-este planul. De-o fi harnic, noi firește, îl vom răsplăti cu pește. Iar la anul, neapărat, se va întoarce pe uscat. Un motan întâmplător nimeri pe un vapor. A trecut mai mult de un an, dar nu mai dai-te vreun motan. Pe acel vapor, cu flanele lungă în dungi, cu berete și în blugi, e navigator. În America a fost, a văzut Caucazul, știe harta pe de rost, știe ce-i compasul, știe ce-i ocheie, e deștept motanul. La manevre cârmă-i dă, sigur, căpitanul. Râd privindu-l marinarii, de pe bord înalt îți lipsesc doar ochelarii și ai fi savant. Bine că nu ne-am grăbit și la timp ne-am răzgândit. Astfel, meunache dragă, nu ai avea coadă întreagă. Un motan pe un vapor se simțea navigator. Dintr-o bună zi pe navă s-a iscat mare gâlceavă. De închipuit meuna fugind motanul, iar din urmă căpitanul parcă nebunit. După multă alergare printre stâlpi și rezervoare, iată-l în capcană. A luat bătaie mare cu cureaua pe spinare. Vai de biata blană! A încasat-o, știți de ce? Pentru că, să vezi, drăcie, astăzi în ospătărie datam peste un șoricel. Iată, asta e pricina, că-l pansează medicina. Încă un șoarece să-i cadă, penea așteptat, și rămâne fără coadă, dracu împelețat. Un motan pe un vapor e acum vânător. Ba apare, ba se ascunde, nimeni nu știe pe unde. Miaună cu voce slabă, toarce așezat pe o labă și cu ochi pândind. Pe acea navă, pe acea navă,
coașa strajă de ispravă. Șoricei, nici prin gând, este veșnic în alerte. Și din nou pe acea corvetă, ca-n trecut, motanul are toată stima. La manevre capitanul, dacă nu-i prea mare valul, sigur îi dă cârma. Și din nou râd marinarii. De pe bordul înalt, ce ai făcut cu adversarii? I-ai păpat? I-ai inecat? Bravo, meu nache dragă, meriți să ai coada întreagă!